Înainte să începem, trebuie să spun că episodul de astăzi este filmat, regizat și făcut de un copil de 11 ani. Cel mai bun prieten al meu, Greg. După cum vezi, suntem în fața la taverna Cuclis, locul în care lucrez de 17 ani și pentru că eu nu prea am timp să merg să filmez Paralia Caterini, astăzi îl vom cunoaște pe Ianaki, care vă va lua într-o plimbare în Paralia Caterini și îți va arăta 5 cele mai interesante locuri prin ochii lui. 3 sunt ale lui. Proprietate. Îl avem pe Ianaki aici și a adus și un prieten. What is the name of your friend? Chrysostomos. Chrysostomos, adică Golden Mouth. Yeah. Golden Mouth, îl avem pe Golden Mouth aici și oamenii și-au luat bicicleta, copiii și-au luat bicicleta și sunt gata să vă arate Paralia prin ochii lor. Are you ready, boys? We are ready for the tour. Nice. Haide, good luck! Hello, I'm Yanis. I'm a big fan of Drago in the YouTube name Ulhalator, and today I'm gonna show you 5 of the most important and beautiful places in Paralia Caterini. Let's begin the tour. Hello. Hello, beautiful people! După cum bine știi, numele meu este Drago și sunt în căutarea interesantului. Și ce poate fi mai interesant decât cum arată Paralia prin ochii lui Ianaki. Pe Ianaki îl știți din episoadele trecute când a cântat la Buzuki și ne-a prezentat Biserica Sfânta Fotini. Very good, Iani, and now you will sing something for us. I'm not gonna sing, I'm gonna play buzuki. Astăzi, Iani o să vă ia la o plimbare prin Paralia Caterini. So we are in the first most beautiful place in Paralia Caterini. Hello. Hello. Are you good, Mama? Yes, if you want a healthy smoking place, come here to Paralia Shisha Bar. Here's my mom. Mom, say hi. Hello. This is a shisha. It's a healthy kind of smoking. And also this is a shisha too. And this too. This is an old one. And yeah, come here in that location. And this is a big one, a massive one. Look my hand compared to this. And also there's another cool thing called fish massage. It's that thing. You put your legs down here. There's a lot of fish. Look! And like the fish, it's eating the old skin of your body. So if you want to come here and do this, you will come in the same place. And also we sell fresh orange juice and lemon juice and some ice cream too. Very yummy. I like the bubble gum. So, alright. Viața prin ochii lui Ianis, un copil de 14 ani. 11. Endec acolo. No. 11 ani. 11 jumate. So we are in the second most beautiful place in Paralia Caterini, the Turtle Park. We call it Turtle Park because there's some turtles, or call it because there was some turtles but they died. Anyway, it was a sad time, a long time ago. As you can see, this park has a lot of green, like and grass, trees, and all the things like this. If you want to read or play with your friends, so like do something calm, not be stressed, you should come in that park. The most green park in Paralia Caterini. Those are green too. By the way, if you come to Paralia Caterini and you want something good to eat, come to Aristotelis. It's a creperia and cafeteria together. We sell ice cream too. It's my uncle's store and I wanted to say it
to the video of Drago. So if you want to come in Paralia Katerini, you can find something good to eat in Aristotelis. So we found out the most beautiful boat in Paralia Katerini is this one. Look, this one right here. This is my boat. This is my grandpa's boat. It's called Aristotelis. Here in Greece, we give names in the boats. This one is called Aristotelis. Viața prin ochii lui Ianis, un copil de 14 ani. 11. Endeca frumos. No, 11 ani. 11 jumate. So today, my mom Mary is gonna show us how to do a frappe, a classic Greek frappe. This one, 1 spoon of coffee, 2 two, spoons of coffee, 1 scoop of sugar, another spoon of sugar. Now we put water here, and then you make it. Some ice. We are gonna do it with milk. If you want, you put milk. If you want, you don't put. I like to put it on my coffee. Then you put the cup, the straw, and it's ready. Thank you. Emena m-a tras pe mine, da, așa. Aici se termină turul Paraliei Caterini, în care Ianaki ne-a arătat 5 cele mai interesante locuri prin ochii lui. Ianaki, efaristo parapoli, taleme Paraschevi. Paraschevi. Ne vedem vineri, Friday. da? Friday. Thank you very much. Bravo. You have to come here if you come to Paralia Katerini. Listen to me. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să lași un like și un subscribe. Iar dacă nu apeși clopoțelul de notificări, nu vei fi anunțat când postez un nou video. Noi ne vedem săptămâna viitoare. Până atunci, v-am pupat și pace! two.